Iubită biserică, traversăm vremuri la care nu ne-am așteptat. Vremuri în care se pare că mulți privesc la dreapta și la stânga și se întreabă, oare ce se întâmplă? De unde ne va veni ajutorul? Oamenii au tendința să privească în sus, în jos, însă suntem convinși, ca și copii al lui Dumnezeu, că ajutorul nostru vine de la Domnul. Ajutorul nostru vine de la Domnul. Bazați pe cuvântul Lui, bazați pe promisiunile Lui. Suntem plini de încredere aceasta, că Dumnezeu este în control la toate lucrurile. Psalmul 91 ne vine în ajutor în privința aceasta de a ne da o lumină, de a ne da credință în promisiunile Domnului Iisus Hristos. Iubiții mei, îndrăzneala pe care avem în zile ca acestea se bazează pe credință și pe relație. Relația noastră cu Dumnezeu este ceea ce ne ancorează prin credință la tronul Harului. Domnul, Dumnezeu, este pe tron. El conduce astrele, El conduce universul. Nimic nu se întâmplă pe pământul acesta fără voia lui Dumnezeu. Totul se bazează în momente ca acestea pe relația noastră cu Dumnezeu, care creează credință și ne dă pacea și liniștea sufletească. Psalmul 91 spune, Cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul, El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Aici este relația, Dumnezeul meu în care mă încred. În zile ca acestea, iubiții mei, este bine să revizuim relația noastră cu Dumnezeu. Să avem în inimă pacea lui Hristos. Este foarte adevărat că oamenii zic multe lucruri. Ce zicem noi într-un moment critic, într-un moment de criză? Iubiții mei, să ne ridicăm privirile spre cer și să spunem că El este locul nostru de scăpare. El este cetățuia noastră. Da, Dumnezeu stă pe tron și El conduce toate lucrurile. De aceea, iubită biserică, să rămânem în credință, să rămânem lipiți de Domnul, să avem o relație cu Domnul. Este adevărat că prin credință intrăm în starea aceea de ocrotire a Domnului, pentru că versetul 1 spune Cel ce stă și este bine să ne odihnim sub umbra celui atotputernic, pentru că numai acolo găsim liniștea cu adevărat. De asemenea, avem promisiunile Domnului. Ce poate Dumnezeu să facă? Dumnezeu poate să facă toate lucrurile. Spune versetul 4, El te va acoperi cu penele Lui și te vei ascunde sub aripile Lui. Versetul 11 spune că El va porunci îngerilor Săi să te păzească în toate căile tale. De asemenea, versetul 7, 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va apropia, doar vei privi cu ochii, versetul 8, și vei vedea răsplătirea celor lăi. Iubiții mei, trebuie să privim la cine vorbește. Ăsta e cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu ne vorbește din ceruri în momente ca acestea. De aceea vă rog, în numele Domnului, să ne punem toată credința în Domnul. Este bine să avem cele necesare pentru fiecare zi, însă ajutorul nostru vine de la Domnul. David a privit spre munți și a spus, de unde va veni ajutorul? Din munți? Ajutorul meu vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Nu trebuie să ne temem, iubiții mei. De aceea trebuie să dovedim că îl avem pe Dumnezeu. Nu trebuie să ne fie frică. Desigur că frica vine în multe feluri. Însă versetul 5, cuvântul ne încurajează spunându-ne, nu trebuie să te temi nici de groaza din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma, versetul 6, care umblă în întuneric, nici de molima care bântuie ziua miaza mare. Noi trebuie să rămânem ancorați în Hristos. Trebuie să-L iubim pe Domnul. Versetul 14 spune așa, fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi, îl voi ocroti, căci cunoaște numele meu. Aici este relația noastră cu Domnul. Să-L iubim din toată inima și să-i dăm Lui cinstea ca Tată,
ca Domn, ca Mântuitor și să rămânem liniștiți. Amin.